În primul rând aici vă puneți mail-ul. El va fi folosit pentru a fi în relație cu administratorii BizMaps. Nume, prenume, ca în buletin, numărul de telefon. Acest număr de telefon va fi folosit pentru a fi în legătură cu cei care administrează BizMaps sau celelalte instrumente ce vor urma pentru Biz. Vă rugăm frumos să faceți cu plus și prefixul de țară, deci plus 40 și apoi 7230 așa. În aceste detalii vă explicăm ce urmează să se mai întâmple în acest formular, ce e nevoie înainte de a vă apuca de acest formular. E nevoie să localizați pe Google Maps un loc unde vă propuneți să fiți găsiți. Deci dacă cineva vrea să vă întâlnească, chiar dacă nu aveți un birou, așa cum este și cazul meu, vă puteți întâlni undeva, la o cafea, la un restaurant, etc. Localizați acel loc pentru că atunci când completați pe Google Maps cu linkul să nu fiți luat prin surprindere. Sau poate chiar vreți să vă faceți, să vă treceți afacerea în Google Maps, care nu este deloc o idee proastă. În această locație pe Google Maps puteți să vă puneți site-ul, vă puneți multe alte informații, iar dacă este completat în Google Maps, noi vom face legătura între locația din Google Maps și BizMaps. A câta afacere înscrie în BizMaps? Deci, prima oară, evident, punem o afacere. Dacă suntem la a doua afacere, punem 2, 3 și așa mai departe. E important să înțelegeți că pentru fiecare afacere veți lua acest formular de la capăt. Locația din Google Maps. Cum obțineți această locație? Atenție, ea trebuie să fie generată de către Google Maps. Prin urmare, o să vă arăt ce aveți de făcut. Intrați pe Google Maps, vă căutați afacerea, vedeți că în momentul în care ați dat, ea v-a și localizat. Aici în stânga apare un meniu, apar niște informații. În Share, dați click pe Share și vă apare un link. Dați click pe Copy Link și îi dați Paste aici. Cum îi dați Paste? Cu Control V sau cu click dreapta și dați click dreapta și uitați-vă apare Paste acolo.